În urmă cu 44 de ani a avut loc un eveniment unic în istoria televiziunii. Așa zisa inteligență extraterestră a preluat timp de 6 minute controlul unei emisiuni TV în direct și a transmis un mesaj ciudat omenirii. Acest eveniment enigmatic a rămas nerezolvat până în prezent. O voce generată de un computer a întrerupt un program de știri de rutină al IBC pe rețeaua Southern Television din sudul Angliei pe 26 noiembrie 1977 în jurul orei 17. În momentul în care Andrew Garner, prezentatorul de știri de la Southern TV, transmitea titlurile principale ale știrilor, vocea sa a devenit distorsionată, imaginea televizorului a devenit tulbure, iar oamenii au auzit un bâzâit metalic ciudat, urmat de o voce profundă și tristă, care părea să fi fost deghizată electronic de o persoană care pretinde că este un extraterestru din altă lume. Vocea ce se auto-intitula Vrion afirma că reprezintă un organism cunoscut sub numele de Comandamentul Galactic Ashtar. Acesta a transmis un mesaj tulburător îndemnând omenirea să renunțe la tendințele războinice și să îmbrățișeze pacea înainte de a fi prea târziu. Vă vorbesc cu vocea lui Vrion, un reprezentant al Comandamentului Galactic Ashtar. Ne-ați văzut ca pe niște lumini pe cer de mulți ani, așa cum am făcut cu frații și surorile voastre din jurul acestei planete, planeta voastră Pământ. Vă vorbim astăzi în pace și înțelepciune. Am venit să vă avertizăm cu privire la destinele rasei și lumii voastre, astfel încât să puteți explica semenilor voștri calea pe care trebuie să o urmați pentru a evita calamitatea care amenință lumea voastră și ființele de pe celelalte lume ale noastre. Aceasta pentru ca voi să puteți face parte din marea trezire a lumii pe măsură ce intră în era vărsătorului. Noua eră poate aduce rasei voastre o pace și o creștere enormă, dar numai dacă conducătorii voștri sunt făcuți conștienți de forțele teribile care amenință să le umbrească deciziile. Acum este momentul să tăceți și să ascultați, pentru că aceasta este o oportunitate unică în viață. Toate armele voastre teribile trebuie să fie îndepărtate. Timpul luptei a trecut, iar rasa din care faceți parte poate trece acum la faze superioare de evoluție dacă vă dovediți demni. Aveți la dispoziție doar un timp scurt pentru a învăța să trăiți în pace și bunăvoință unii cu alții. Grupuri mici învață acest lucru în întreaga lume, iar ele sunt aici pentru a vă transmite tuturor lumina noii ere care se naște. Sunteți liberi să le acceptați sau să le respingeți convingerile, dar numai cei care învață să trăiască în pace vor progresa spiritual. Rețineți că lumea voastră este plină de mulți profeți și ghiți falși. Aceștia vă vor sifona energia pe care voi o numiți bani și o vor folosi în scopuri malefice. Sinele vostru divin interior va păzi acest lucru. Trebuie să învățați să vă ascultați vocea interioară care vă poate spune ce este adevărat și ce este tumult, confuzie și neadevăr. Te vei ghida pe calea progresului dacă vei învăța să asculți vocea adevărului din tine. Acesta este mesajul pe care dorim să-l transmitem prietenilor noștri valoroși. Vă urmărim de ani de zile cum vă dezvoltați, la fel cum și voi ați urmărit luminile noastre pe cer. Sunteți acum conștienți că suntem prezenți și că există mai multe ființe pe și în jurul planetei voastre decât recunosc oamenii voștri de știință. Suntem îngrijorați de voi și de călătoria voastră spre lumină și vom face tot posibilul pentru a vă ajuta. Nu vă temeți, în schimb, învățați să vă înțelegeți pe voi înșivă și să trăiți după căile planetei voastre Pământ. Comandamentul Galactic Ashtar vă apreciază timpul și considerația. În prezent plecăm din planul vostru de existență, fie ca voi să fiți binecuvântați de cea mai înaltă iubire și adevăr al Universului. Apoi mesajul a luat sfârșit. We understand that viewers in some parts of the region are receiving a breakthrough in sound. We're sorry about this and we're doing our best to rectify the fault. Andrew Garner a păstrat o tăcere asurzitoare cu privire la incident, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Cu toate acestea, mii de oameni din sudul Angliei au primit comunicarea bizară și au presupus că este vorba de o farsă. Rețeaua de televiziune și-a exprimat regretul față de telespectatorii săi pentru neplăcerile create și a respins în mod deschis incidentul ca fiind o farsă. Toate canalele media britanice au acoperit rapid incidentul, iar acesta a atras apoi atenția presei străine. ITV, a cărei transmisie a fost întreruptă de acest mesaj, a căutat autorul incidentului, un posibil farsor sau un tehnician genial care a reușit să le spargă sistemul de transmisie. Din nefericire, nu a reușit să identifice pe făptaș.
Mulți ufologi moderni cred că mesajul lui Akhtar a fost o încercare autentică a extraterestrilor de a contacta oamenii și de a-i convinge să nu inițieze cel de-al treilea război mondial. Era o perioadă în care războiul rece dintre Occident și URSS atingea apogeul, iar un război nuclear era gata să izbucnească. Cercetătorii de la universitățile New Mexico și California din Statele Unite au lansat un studiu în care afirmă posibila existența unei lumi paralele. Este lumea de apoi, cea pomenită în Biblie? Este locul în care ne ducem după ce murim fizic în lumea asta? Francis Ian Racine, profesor la Departamentul de Fizică al Universității New Mexico din Statele Unite și unul dintre autorii lucrării publicate în revista Physical Review Letters, afirmă că această lume invizibilă de particule noi, care sunt toate copii ale particulelor cunoscute, ar exista alături de noi. În practică, această simetrie de scalare ar putea fi realizată doar prin includerea unei lumini oglindă în model, un univers paralel cu particule noi care sunt toate niște copii ale particulelor cunoscute, a spus cercetătorul, citare Forbes. Potrivit expertului, ideea unei lumini oglindă apărând pentru prima dată în anii 90, dar ea nu a fost recunoscută anterior ca o potențială soluție la problema constantei Hubble. Este această realitate paralelă, acest nou univers, o lume cu care nu putem interacționa, sau este lumea de apoi, cea pomenită în Biblie? Este locul în care ne ducem după ce murim fizic în lumea asta? Cercetătorii ezită să se pronunțe, nu exclud însă existența unei comunicări între cele două universuri. Ei spun că orice mențiune despre universul paralel ar trebui să fie una prudentă, dar este totuși foarte interesantă. Da, pare o nebunie la prima vedere, dar astfel de lumini oglindă o literatură vastă în fizică, într-un context complet diferit, deoarece ele pot ajuta la rezolvarea problemelor importante din fizica particulelor. Munca noastră ne permite să legăm pentru prima dată această literatură largă de o problemă importantă din cosmologie, a mai declarat cercetătorul. Nu este pentru prima dată când se vorbește de existența unui univers paralel în care timpul curge înapoi. Experții de la Institutul Perimeter pentru Fizică Teoretică din Ontario, Canada, afirmă existența unui univers paralel geamăn cu cel cunoscut în prezent, dar care se deplasează înapoi în timp. Teoria incredibilă a fost lansată într-o lucrare publicată în martie 2022 în revista Annals of Physics. Potrivit Life Science, care citează lucrarea științifică, această teorie ar putea fi explica materia întunecată și inflația cosmică. Universul de dinainte de Big Bang și universul de după acest eveniment cosmic ar putea fi privite ca o pereche univers-anti-univers, apărând direct în era fierbinte dominată de radiații pe care o observăm în trecutul nostru, afirmă experții. Cercetătorii au identificat un set de simetrii fundamentale în natură, astfel cele mai importante trei simetrii sunt sarcina, paritatea și timpul. Experții au propus extinderea acestei simetrii combinate la nivelul întregului univers, astfel pentru a păstra simetria în întregul cosmos, trebuie să existe și un alt cosmos având o imagine oglindă care ar merge înapoi în timp. Life Science comentează că dacă teoria existenței unui univers paralel în care timpul curge înapoi se confirmă, ar însemna că materia întunecată nu este atât de misterioasă, este doar o nouă aromă a unei particule fantomatice denumită neutrino, care poate exista doar în acest tip de univers. Iar teoria ar implica faptul că nu ar mai avea nevoie de o perioadă de inflație care a extins rapid dimensiunea cosmosului timpuriu la scurt timp după Big Bang. Luate împreună, cele două universuri se supun simetriei propuse, însă experții susțin că omenirea nu ar avea niciodată acces la geamănul nostru, pentru că acest univers paralel există în spatele Big Bang-ului nostru, înainte de începutul cosmosului pe care îl știm.